Bună, fetelor! Acesta este ultimul unboxing al campaniei 16. Este unul destul de mare, să știți, așa că am să încerc să vă prezint produsele cât mai rapid, ca să nu vă plictisesc. Și am să încep cu cutiuța cea mai mică, în care avem o pereche de șosete pentru hidratare. O să am mai multe perechi, una este a mea, abia aștept să le folosesc, îmi plac că sunt albastre. Aici avem o mini broșură a campaniei 17. Să știți că abia acum am desfăcut coletele, nici măcar nu știu care cum sunt. Aici este o paletă de farduri Smoky Brown. Am să încerc să o și deschid pentru voi. Asta se deschide ușor. Am o dexteritate. Este cu nuanțe de maro, este foarte simpatică, să știți, mie îmi place cum arată. Aici am un ser pentru decolteu, o apă de toaletă Avon Quantum pentru el, aici un ruj Avon True Color, Splendid fucsie, să știți că este un roz țipător, exact cum îi spune, fucsia. Aici este un creion de buze, Mystery Mauve. Nu pot să-l desfac. Pentru creioanele de ochi n-am atâta dexteritate să le desfac cu o mână. Iar aceasta este o pilă de picioare cu două fețe. Aici este o parte mai tare din metal și asta este pentru finisare. Și o punguță de cadou care vine de la un set, probabil. De fapt, nu probabil, cu siguranță. Așa, aici. Acesta este un burete. Are o parte pentru masaj și o parte pentru spălat. O cremă de corp. De fapt, cred că este un unt cu ulei de argan. Aici este un tratament spa pentru picioare și pentru mâini. O mască cu parafină, de fapt, pentru picioare și pentru mâini. Abia aștept să o folosesc împreună cu șosetele pentru hidratare. Pentru că în această campanie am avut 4 creme Eniu, respectiv 4 seturi. Am primit această apă de toaletă ce se va lansa în campania 1. Este un program pentru reprezentanți, programul Eniu. Așa, și uitați și cremele Eniu Ultimate. Este 45 plus crema de zi. Aici am crema de noapte, tot Eniu Ultimate. Asta este Eniu Nutra Advance, este pentru toate tipurile de vârstă și pentru toate tipurile de ten. Asta este încă un set Eniu Ultimate Night și Eniu Ultimate Day. Am avut vreo 6 rar platinum. Uite, 2. După aia încă 3 de rar pearls, ape de parfum. Se vede că trebuie să vină Moș Nicolae. Așa, un rar gold aici. Parisian Chic, apă de parfum, tot pentru doamne. Aici avem o cremă pentru mâini, coate și picioare cu ulei de shea, cu unt de shea african, pardon. Cipici, mie așa îmi place să-i numesc pe acești papucei de casă roșii, pufoși, de altfel. Simply Because, ape de toaletă pentru domni. The Big Today, adică apa de parfum Today la 100 de mililitri, de-aia îi spun The Big Today. Aici am iară o apă de parfum Rar Pearls. Acesta este spumantul cu lapte de migdale pe care iară l-am luat spre testare. Pe fiecare cont îl iau. Gelul de duș cu zmeură și miere și la fel săpunul cu zmeură și miere. Aceasta este broșurica campaniei 1. Avem 2 Mesmerize for Him, apă de toaletă. 2 Individual Blue for You. Sunt cele portocalii și 2 Avon Quantum pentru el. Aici avem un spumant de baie, gel de duș Reflection, o punguță, ofertă de reprezentant și mai Avon magazin.
Aici avem un portfard roz din gama produselor pentru sprijinirea descoperirii tardive a cancerului la sân. Aici este un portfard ce a venit la set cu crema Nutra Effects, așa, crema de față și crema de corp Nutra Effects. Aici mai avem un spumant de baie cu crin, gel de duș Reflection, pentru că astea au fost la ofertă, v-am zis. Aici am 5 rujulețe, o doamnă care probabil face cadouri. 2, 4 și unde e al 5-lea? Trebuie să fie și ăla. Rujulețe, nu, 4, sunt că-s 4 creme, pardon, 4 Avon True Color Eternal Flame, este un grena, și 4 creme de mâini cu cacao. Se pare că cineva va fi fericit de Moș Nicolae, va fi premiat cu o cremă și un ruj. Mă scuzați, dar încă sunt răcită. Încă o apă de toaletă Avon Quantum, un ser pentru gât din nou. Aici este un spray parfumat Avon Lac și Ultra Sexy Pink. Asta este foarte drăguț, așa și ca denumire. Aici avem un din ăla, scapă în momentul ăsta, bază pentru farduri de plioape. Aici un creion de ochi, iară creion de buze, creion de ochi, Glimmer Stick Eyeliner Waterproof aici și un set de la Color Trend cu creion și mascara. Și cam asta e toată comanda. Uite cum arată patul meu acum după ce am răvășit această comandă. Să aveți un început de decembrie minunat și abia aștept să vină zăpada. Vă pup!